Salutare, am și bine găsit la un episod. Astăzi vreau să încep o serie nouă de Minecraft care se va chema Ghidul Supraviețuitorului. Și m-am gândit să fac această serie doar din cauza pentru că am început cu Minecraft primul videoclip și m-am gândit să continui tot cu Minecraft și vor fi multe episoade interesante până vom bate dragonul pe Minecraft și sper să vă placă acest videoclip. Spawnul, din ce am văzut, nu este unul prea interesant. Să sperăm că poate o să găsim un sat sau ceva. Acum nu știu ce să spun. Mi-am luat acum niște lemn. Hai să ne uităm un pic pe la spawn, să vedem poate găsim un sat sau ceva. Pentru că ar merge foarte bine acum un sat, să găsim... Cred că acolo este un sat, nu. Mi-e doar mi s-a părut. Da. Și m-am gândit să fac această serie doar pentru că presupun că vă place Minecraft-ul și am văzut că mulți youtuberi fac chestii cu Minecraft și m-am gândit să încerc și eu să fac chestia asta și am zis că de ce nu. Și sper să vă placă din nou. Da, în fine. Vreau ca să încerc să-mi fac o căsuță prima oară, pentru că chiar nu știu, aș vrea să fac o casă și după asta aș putea să mai explorez off-camera, dar momentan vreau să fac mai multe lucruri pe videoclip încât să am un content cât mai bun pentru voi și să vă placă aceste videoclipuri. Apropo, mă joc pe ultimul snapshot 21W10A și sper să găsesc multe lucruri prin mine. Acum nu știu ce să spun. Și aici arată, cred că se vede deja că sunt de pe nou snapshot, adică serios acum. În fine, hai să ne mai uităm un pic prin jur. Văd că este un fel de insulă aceasta. Hai să mai luăm niște copăcei până ne găsim un loc destul de ok pentru casă. Pentru că se merită să ne facem un loc cât de cât ok, pentru că după asta o să avem nevoie de o mină, avem nevoie, trebuie să ne găsim și un sat neapărat. Bine, de sat nu neapărat, ne putem face și noi lucrurile, în fine. Pentru episodul de astăzi, probabil vreau doar să fac căsuță și poate să încep să minez. Acum nu știu sigur ce voi face, dar în plan am să fac casa și nu știu dacă o să mai fac și minatul, dar probabil o să-l fac. Ne luăm aici așa niște lemn. Hai să ne craftăm și noi niște arme. Ne craftăm, cred că un târnăcop, un pickaxe prima oară, pentru că, nu știu, o să avea nevoie de un pickaxe. Și topor, nu știu neapărat dacă am nevoie momentan. Să mă uit un pic pe aici, dacă găsesc niște stone. Voi să paie un pic. Așa. O să sau cu una pentru moment, pentru că, de ce nu? Vreau să nisipul ăsta. Chiar trebuie ca să... Aoleu. Uite aici stone. Nu voi... Adică știu că nu prea este să sap în jos, dar... În fine, trebuie să iau niște de stone. Vreau să fac niște arme pentru moment de stone, pentru că... dacă fac de lemn, n-are rost să fac de lemn, pentru că oricum după asta am nevoie de stone și practic le fac degeaba și m-am gândit că mai ok să fac prima oară un pickaxe de lemn și după asta să-mi fac celelalte arme din stone și cu pickaxe, din nou, doar că de stone. Da. În fine. La ultimul videoclip am strâns undeva la 9 like-uri sau ceva de genul. Deci cred că vă place seria aceasta și am văzut că am deja 8 abonați sau ceva de genul, sau 9, nu mai știu exact. Da, nu știu cum am reușit ca să progresez așa de mult doar într-o zi, de fapt. Presupun că vă place conținutul meu și să vă placă în continuare, pentru că veți vedea videoclipuri destul de aproape săptămânale, nu chiar zilnice, dar sâmbătă și duminica voi încerca aproape mereu să postez. S-ar putea ca să nu reușesc să postez sâmbătă și duminica asta, deoarece trebuie să plec undeva. Și dacă nu reușesc, voi posta cel mai probabil luni și marți, ca să nu rămână videoclipuri pe care nu le-am postat, pentru că vreau ca să postez cât mai multe videoclipuri. Eu am mai avut un cont de YouTube pe care nu prea postam, pentru că îmi era greu, pentru că îl făceam
pe tabletă și nu nu mi-ieșeau prea bine videoclipurile, aveam o calitate nașpa și mi-am gândit să mai fac un canal, doar că de data asta pe laptop. Și mi-am făcut acest canal și pe acest canal mă voi juca CSGO, Minecraft, Fortnite, foarte multe jocuri, cât mai multe jocuri găsesc, o să le instalez. Da. Chiar nu știu cum am putut să strâng 9 abonați în doar o zi. Probabil s-a abonat cineva și după asta s-a gândit să le spune și la niște prieteni. Și chiar nu știu, dacă a făcut cineva chestia asta, îi mulțumesc foarte tare. Pentru că mă ajută maxim. Și ca prim videoclip în care voi face ceva, m-am gândit să fac un videoclip cu Minecraft. Mâine sau poimâine, cel mai probabil voi face un videoclip cu, nu știu, alte jocuri. Chiar n-am un plan exact ce jocuri să postez. Dar probabil, nu știu, jocuri Fortnite, Minecraft, Roblox, cum se cheamă, nu știu, Friday Night Funkin' dacă vreți. Nu știu, voi posta multe jocuri oricum. Pentru moment nu prea am un joc pe care aș vrea ca să-l postez în mare parte pe canal. Dar cred că cel mai des voi posta Minecraft pentru că este jocul de bază pentru acest canal, părerea mea. Și va fi cel mai ok să-l postez. Da, vreau să destul de mult stone și să-mi iau niște cărbune de aici. Cum arată noile texturi. Chiar îmi plac foarte tare cum arată. Să luăm aici așa niște stone. Probabil să ne ducem și la minat, cred că tot în acest videoclip, că merge. Așa. Nu prea știu cu ce să vorbesc cu voi, pentru că este primul videoclip pe acest canal și nu prea știu ce să fac. Chiar nu știu. Da, în fine. Dacă faceți acest videoclip, nu uitați să dați un like și să vă abonați. Și să dați share dacă vreți. Nu vă obligați să dați like sau chestii de genul, dar dacă vă plac, dacă chiar vă plac videoclipurile mele și toate lucrurile, vă puteți abona. Vreau să-mi craftez, cred că momentan, cred că îmi craftez câteva torțe. O să am nevoie. Îmi craftez 16 torțe pentru moment. Dă să-mi iau și X-ul în mână și lopata, că de ce nu? Și cam așa. Da, și după cum vă spuneam, chiar vă mulțumesc extrem de tare pentru like-urile la videoclipuri de ieri. Nu știu, voi mai posta, cred că mâine sau poate chiar astăzi, dacă reușesc, încă un videoclip, nu știu exact cu ce, mă voi gândi. Și da, Minecraft voi face, cred că cel mai des și va fi o serie destul de lungă, pentru că vreau ca să vă placă tot ce fac pe acest canal și nu vreau să fac serii scurte sau chestii de genul și nu vreau să mai las de această serie. Cred că mai este acolo un pic de lemn. Da, mai era lemn. Da, în fine. Dă să ne punem, cred că, câteva torțe. Să mă ajut un pic în continuare. Îmi pun torțele totuși aici. Da, așa. Casa vreau să mi fac undeva, nu chiar într-un munte, nu nici deal. Un fel, o căsuță mică, oricum. Da. M-aș gândi să o fac nici chiar pe aici, pe la apă, deși eu acum mă vin fix pe lângă apă, chiar nu știu de ce. Și nu vreau nici prea, nu prea vreau nici în pădure. Și nu prea știu ce să fac, să lucruțul. Vreau să găsesc un loc cât mai liber, un fel de câmpie, dacă aș... Aoleu! Deci nu pot să cred cât noroc am avut. Mama, am greșit. Uitați cuprul din nou la update. Dar acum avem o problemă. N-am mâncare și nu știu. De fapt am blocuri totuși. Nu să mă minez un pic zona asta. Mi se spawneze toți mobii pe aici. Așa. M-aș mai duce să iau niște coal. Ăștia sunt lichenii sau ceva de genul, parcă se cheamă. Nu pot să le iau. Cred că o să mă duc să mai iau niște coal. Da, mă duc un pic să mai iau de aici așa niște coal. Dacă acum o să-mi iau un falling damage cât de puțin, o să mor. Pentru că am doar jumătate de viață. Și nu știu, dacă aș găsi un pic de iron, ar fi perfect. Acum nu știu cât noroc să am. Nu ăsta, așa. Au și zombie. Mamă, pe de scundam, cred că e doar o bucată aici. Dar n-avea cum. Așa.
Pac și pac. Deci o să fac o casă pentru moment și o să încerc să ies prima oară din ravinul ăsta. Pentru că edita mai ravinul. Nu știu dacă pronunț bine ravin sau rivan sau cum se pronunță, dar o să-i spun ravin sau ok de genul. Ok. Luăm aici așa coal. O să îmi iau coal ca să luminez un pic casa și să nu mi se spawneze mă pe acolo. Și să mai luminez și calea până ajung acasă. Era să mor la început de videoclip. Foarte deștept sunt. În fine. Mamă, dar cât coal am găsit aici. Vom face ferme, vom face cât mai multe lucruri. Până batem dragonul. Nu este cea mai mare serie și probabil voi mai face niște serii. Vreau să fac o serie cu niște prieteni. Acum nu știu când o voi face. Vreau să măcar să ajung la jumătatea seriei acesteia. Dar când o să o fac, o să o fac. Nu vreau să dureze nici extrem de mult seria asta. Voi posta cam, nu știu, vreo 3 episoade, cred că pe săptămână sau ceva genul. Sau chiar mai multe. Chiar nu știu câte episoade să postez pe săptămână. Dar vreau să postez cât mai multe, cât de multe pot. Da, în fine. Să mai fac niște torțe. Cred că ar trebui să mai fac niște torțe. Unde mi-s bețe? Aveam niște bețe. Da, le-am consumat, de fapt. Luăm aici așa niște lemn și mai facem niște bețe. Băgăm cât mai multe. Bam, bam, bam. Facem destul de multe, în fine. Hai că facem cam atâta. Ca să avem bețe destule. Și ne facem acum niște torțe. Așa, mamă, câte bețe, cât coal avem. Da, în fine. Nu știu cel mai bun la Minecraft, adică mă joc Minecraft pe laptop de destul de puțin timp. Adică, practic, Minecraft Java. Până acum mă jucam pe console sau pe telefon. Vreau să încerc să iau cuprul ăsta, ca să vedeți și voi cam cum arată. Pot să-l iau cu pickaxe-ul de stone. Pot să-l iau. Perfect. Așa și așa. Ok. Nu știu acum cum o să ies din cave-ul, din ravinul ăsta, dacă pot să mai ies din el. Hai că mă urc cu blocuri. Așa. Haide. Nu știu dacă să mă aștept la niște zombie, dar sper că nu. Să spuneți în comentarii dacă ar fi ok să-mi dau keep inventory sau să mă las așa. Mi-e un pic frică fără keep inventory. Aoleu. Mai bine cred că stăteam acolo jos unde eram. Aoleu. Nu mor. Mamă, ce era să mor. Hai. Nu știu și pe Angel aici, nu... Nu știu cum să fac ca să nu mor. Să aștept să treacă noaptea. Mă urmărește și pe Angelul ăla. Dar dacă m-aș urca într-un loc undeva sus. Nu știu, chiar nu știu ce să fac, nu mă joc. E că când mă joc Minecraft de obicei am și niște spawnuri mai bune. Adică mă spawnează pe mine lângă un sat sau ceva. Acum am nevoie doar de un pat sau de SDI. Dar momentan n-am activat cheat-urile. Dar dacă va trebui să le activez din păcate, o să le activez. Doar ca să am keep inventory-ul, pentru că nu știu dacă o să reușesc ca să trăiesc fără el, pentru că niciodată n-a reușit. Și știu că e mai ok cu keep inventory, fără keep inventory, dar nu prea am ce să fac. Mă pricep mult mai, adică nu că mă pricep mai bine, pentru că este exact același lucru, doar că mă simt mai în siguranță atunci așa când am keep inventory-ul. Momentan o să mă plimb prin apă, doar din cauza că nu vreau ca să mor. Bine, și decât prin apă. Bine, și prin apă mai zis de aia. Droned. Sau cum, nu știu cum să-i pronunț. Da, în fine. Vreau să găsesc măcar un deșert. Cred că acolo e un deșert, nu-mi dau seama. Da, în fine.
Da, aici cred că e deșert. E o oaie sau doar mi s-a părut? Sunt 3 oi. Lol. Perfect, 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 perfect. Îmi iau ăsta în mână și mă duc, cred că... Ăla e witch? Nu. Pentru o secundă am crezut că oaia asta e un witch. Chiar nu știu de ce. E. Acum să iau luna ta, hai rapid. Așa. Am o lună, o lună. Unde e celălalt? Uite, uite acolo încă una. Uite ce m-am dus. Doar aveam acolo încă 2, da, în fine. Mai bine să face zi. Nu știu de ce mi-am pus o torță și mi-am luat-o după asta, dar bă, chiar ar fi ok ca să pun niște torțe. Să se vadă cât de cât ok pe videoclip, pentru că am nevoie să se vadă cât mai ok. Da. Unde sunt toate oițile alea pe care le-am văzut mai înainte? Fuck. Plec de aici. Acolo, aici mai e un ravin. Lol. Lasă, nu mă așteptam. Aoleu, nu, din nou zombie. Deci efectiv urăsc zombie ăștia. Fapt urăsc și spiderii și nu știu, chiar nu-mi place deloc. Noaptea. Da, așa. Mai vine după mine zombie-ul ăla? Nu mai vine. Am nevoie să-mi iau oaia aia de acolo, dar nu știu cum să mă duc până la ea. Acolo e un zombie și nu m-aș duce. Sau hai că mă duc. Mi-e cam frică, dar... Adevărat, asta că eu mi-am luat mâncare. Am acum mâncare. Zombie-ul ăla, hai că nu vine. Ok, hai să mâncăm un pic. Da. Am dus nici casa n-am apucat să-mi fac. Și deja au trecut, cred că jumate din videoclip. Ca să spunem. E oaia aia. De zombie după mine. Oaie, vino și... Oh. Nu așa. Haide. Așa, hai că pot să fac și un pat. Să mor și niște porci. O să am nevoie de mâncare. Bam. Așa. Haideți și voi. Ok. Unde e celălalt? Văd acolo încă unul. Hai că mă duc la... Uite și încă o oiță. Mama, aici sunt mulți. Mamă, doar un hit trebuie să dau la asta. Mamă, și la asta. Mă, dau numai one shot. Haide. Credeam că e o ravin aici. Haide, porcușor. Așa. De să mănânc. Hai rapid să mănânc. Bam. Așa. Fac și... Ok, gata, în sfârșit mi se mai regenerează și mie viața. Mai am mâncare? Hai că mai am aici. M-am mutat, mi-o țin acolo. Am vrut să văd dacă e acolo un ravin. Uite aici. Parcă aici am văzut eu. Pare a fi ravin. Ăsta e mare. Ce fac, nu e chiar așa de mare, dar m-aș duce totuși și în ăsta. Că vreau să iau, nu cupru, vreau să iau niște iron dacă găsesc. În mână niște blocuri. Bam. E un pic frică pe aici să mă duc, sincer să fiu. Așa. Bam. Mă duc aici. Doamne ajută să nu cad aici. Acolo mai e un ravin, lol. Dar asta chiar mă așteptam. Sau? Cred că e doar o mină aia. Chiar nu dau seama. Să mă arunc aici jos. Hai că mă arunc. Ok, da. Da. Hai să vedem ce mai pe aici. Și după asta cred că mă urc. Sus. Așa. Aici așa mai e niște de ăsta. Da, nu e prea interesant asta. Da, cred că
revin după ce găsesc și eu un loc cât de cât ok pentru casă. Ok, deci în drum ce căutam un loc bun pentru casă, am găsit efectiv locul ăsta. Ravinul ăsta. Deci, în afară de faptul că acolo avem iron, mi se pare un ravin extrem de mare. Mamă, ce era să mă arunc fără să vreau. Uite, aici așa mai avem iron. Ba, asta nu e iron. Bă, chiar nu știu, dar e un seed destul de norocos. Era și mai norocos dacă avea și un sat. Nu mă plâng, e ok. Ăla e iron măcar, da, hai că ăla e iron. Hai că mă pun așa. Aici pe undeva. Vreau să ajung acolo. Pac. Da, în fine, cred că revin când ajung acasă și mi-au și niște iron de aici. Așa, deci între timp am început și ploaia și cred că am găsit un loc destul de ok pentru a face casa. Pentru că mi-am gândit să o fac în locul ăsta, ceva de genul. Și apropo, am vrut să fac chiar un... Apropo, mi-am luat și iron de acolo, da. Vreau să fac un pat, pentru că o să am nevoie. Pat, bam. Și luna. Bam. White wool. Luăm ăsta, fain frumos. Și ne punem aici așa spawn point-ul. Pus și să dorm. Ok, lasă mă așteptam. Probabil se făcea noapte sau... Probabil era ploaie și din cauza asta. Sau chiar nu știu. În fine. Am vrut să fac aici așa casa. Și... nu trebuia să fac. Da, cred că revin după ce termin să să sparg tot pe aici, să fie ceva drept. Și da. Ok, deci am terminat și să nivelez cam toată zona asta de aici. Pentru că am vrut ca să îmi fac aici casa. Acum îmi pun câteva torțe, deci am făcut asta. Da, în fine, nu-mi băgați de seama că am pus aici asta. Și da. Am vrut ca să fac acum să fac aici în locul acesta casa. Dar că nu prea știu exact cum. Și cred că o să mai fac de aici niște lemn. Și mai fac niște lucruri, ca să spun așa. Niște ajustări. Punem pac. Luăm cât putem. Punem aici, luăm 16 și 24. Hai că avem ceva lemn. Stai, avem și bucata asta. Bam și bam. Ok, acum că avem niște lemn, tot ce am putea să facem, cred că prima oară o să prăjesc un pic ironul. Să-mi fac aici un furnal. Bam. Ok, fac mai multe. O să mi se prăjească și mie un pic mai rapid. Cred că o să fac o serie, poate și de one block, acum nu sunt sigur. Poate, chiar nu știu dacă o să fac și de one block. Dar pentru moment voi face cu asta. Punem și pe ăsta. Și așa. Aici, hai să spunem că băgăm, nu știu, le băgăm pe, nu știu, hai să băgăm vreo 7 și hai că aici prăjim niște cupru și aici așa prăjim niște iron. Bam și bam. După asta cred că o să-mi prăjesc și cum se cheamă, carnea, ca să am ce să mănânc, așa. Îmi fac niște de astea. Am uitat cum se cheamă. Nu mai știu. Slaburi, așa. Și cred că fac și niște scărițe. Da, mă duc aici și fac eu. Bam, îmi dau scările. Dar trecut peste ele. Nu cred, ci sigur. Aici. Fac. Hai să spunem cam atâta.
Bam, bam. O să am nevoie de aceste două materiale. Și de să mai fac și niște sleuri. Bam, bam. Ok. Le punem în inventar. Foarte frumos. Așa. Ok, hai să începem. Cred că voi începe cu niște slaburi. Făcut ceva de genul pac, pac, pac în partea asta. De fapt, de câte blocuri este asta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, cred că de 11 blocuri. Perfect. Bam, vine pac, pac, pac și pac. Perfect. Urmează pac, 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 pac. Stai cum am făcut. Nu. Aici o să fie. Să mă uit un pic de sus. Acolo, după ăla. Acolo. Ok, gata, am priceput. Pac, mă duc aici. Aici trebuia, cred că, încă 1. Și aici, așa. Și nu știu, spune că mai băgăm ăsta aici și gata. Arată destul de ok, da. Pare simetric. Adică nu știu, mi se pare că e ok și că e simetric, da. În fine. Urmează să facem aici, cred că, intrarea. Cred că o să am nevoie de niște gemulețe de alea, am uitat cum se cheamă. De astea. Trapdoor-uri. O să fac, cred că 4. Sau hai că fac 6. O să am nevoie de multe. Nu știu exact de cât, dar nu, cred că 6 sunt destule. Ok, o să prăjesc acum mâncarea. 100%. Ok, mersi de iron. Și ne punem prima oară ăsta. Și aici așa, mersi de cupru. Și ne punem așa. Gata. Mă pun așa, ok. Acum avem nevoie de trapdoor-uri. Exact aici așa unul. Urmează să luăm de astea. Unul aici. Stai. Unul aici. Și unul aici. Așa. Unul aici. Și unul aici. Așa. Perfect. Să punem un bloc. Punem de asta, de ce nu? Ok, și punem tot niște trapdoor-uri. Unul aici. Bam, și unul aici. Stați. Bam. Bam și bam. Perfect. Acum spargem blocurile din spate. Nu punem blocuri. Așa. Și aici. Așa. Și acum arată ceva de genul. Și ca un mic detaliu, cred că o să mai pun unul aici. Da, ok, o să las așa. Acum o să iau, cred că chiar nu știu ce să fac. Cred că voi face aici un fel de geam în locul ăsta undeva. Acum vreau să fac doar un fel de modele. Și aici așa, cred că. Și cred că ar arăta bine așa. Ok, mă voi duce să iau acum niște copaci și am mai... N-am toporul la mine, unde l-am pus? Cred că mi-am spart toporul. Da, târnăcop... Nu, toporul, am zis bine. N-am mai nimic, ok, hai să mai fac un topor de lemn. Sau, da, cred că o să fac de lemn, doar din cauza că nu mi-aș face de iron, pentru că probabil o să fac pickaxe-ul de iron. Pentru că o să am nevoie de pickaxe pentru minat, pentru că chiar vreau să minez în acest videoclip. Da, deci după cum am spus, cam în episodul ăsta cred că doar vom face casa și atât. Voi pune să mă culc.
Haide. Nu, cum adică nu-i noapte? Așa, gata. Ok. Ne punem aici așa. Bam, bam. Cred că... Și aici așa spargem pe asta. Bam, bam. Ok, perfect. Să mai pun niște slaburi. Aici. Și unul aici. Pot să pun și acolo unul. Ok, pot să pun și acolo. Da, cam așa ceva. Cam așa ceva. Și cred că voi reveni când voi termina casa. Ok, deci am terminat casa. Cam așa arată casa. Pe dinăuntru încă n-am făcut, deoarece nu prea mai am timp. Nu mai pot să filmez, deoarece trebuie să plec undeva. Dar în episodul... cred că mă voi mai juca off-camera și voi mai face și pe dinăuntru. Iar în episodul următor m-am gândit să fac aici așa o mină, cred. Și aici să vă arăt cam ce s-a adăugat în noul update de pe Minecraft. Bine, în snapshot. Cam așa arată casa încă o dată. Aici am folosit ocuri pe care după asta le-am dat cu X-ul. Nu mai știu exact cum se chemau. Aici am umplut cu oak. Aici la fel. Și aici am pus o ușă și câteva detalii pe aici și pe celelalte părți. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să lași un like și să te abonezi. Dacă vrei să mai vezi mai mult content de genul, poți distribui prietenilor. Eu am fost Eric și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!